Bună ziua și bine v-am regăsit! Încerc astăzi să trec în revistă cele două companii principale de pe BVB, Banca Transilvania și OMV-ul. Să vedem mai întâi ce a făcut OMV-ul după această corecție. Suntem pe un time frame mare de weekly, da? Vedem că a făcut acest impuls, corecție și apoi s-a tot dus. Și vedem cât de frumos a respectat acest nivel FIB. Vedeți? S-a oprit fix aici, în acest nivel FIB. Acum, ce observăm aici pe grafic? Avem câteva zone foarte interesante. Zona aceasta de 7780, apoi zona aceasta care iată a fost 0,75, care iată a fost suport și apoi vedem că a devenit rezistență. Și avem aici iarăși o zonă interesantă la 0,7095, 0,71 să spunem rotund, care iată, dintr-o rezistență pare că momentan a devenit suport. Cu toate că dacă ne uităm puțin mai jos a fost testată și această zonă de 0,68 care iată la fel dintr-o rezistență a fost suport, suport și iarăși suport. Dacă dăm puțin pe daily, vedem mai clar ce se întâmplă. Am unit aici aceste puncte cu o linie de trend și se pare că iată aici nu a mai avut puterea să străpungă această linie. Să fim mai corecți, haideți să mutăm puțin și pe aceasta de aici. Și vedem că SNP-ul momentan este într-o, să spunem așa, o zonă de corecție sau un mers lateral, dacă ne uităm puțin așa mai atent. Pentru că iată cât timp ține această zonă, încă sunt speranțe, vedeți? A rejectat și se întoarce aici. Aș vrea să văd că sparge linia aceasta de trend și chiar și pe aceasta. Și pentru a ne da speranțe, aș vrea să treacă peste acest 75-30 ca să redevină iarăși bullish. Cam așa aș vedea eu momentan OMV-ul. Dacă ne uităm iarăși puțin și pe un FIB, trasat de aici până în ATH, observăm că momentan a testat acest 0,236 pe care încă nu l-a pierdut această zonă. Aș vrea să vedem ce face mai departe. Dacă trece, cum am spus, peste acest 0,75, pardon, poate continua și poate să meargă mai departe, însă dacă vedem că respinge de aici, clar îl așteptăm mai jos. Încă așteptăm să vedem ce face în perioada următoare. Mi se pare că între aceste două zone, 0,71-0,75, se va decide în ce direcție vrea să o apuce OMV-ul. Este strict părerea mea, mă repet. Și acum revenind la Banca Transilvania, vedem că face ceva similar cu OMV-ul, vedeți? Impuls, corecție și se oprește fix în această zonă de 361,8 FIB, da? 29,40, el a fost de fapt 29,70 ATH-ul. Și ce face TLV-ul?
Se plimbă și el în acest range, vedeți? 25-50, care iată în trecut a fost o rezistență, acum a fost retestat. A coborât sub această zonă, a reintrat în această zonă în care stă din august 2024. Aici ce am făcut? Am încercat să unesc aceste două puncte de pivot și dacă suntem puțin atenți, al treilea punct a rămas sub această linie de trend. Nu a mai avut puterea să treacă de ea. Semnal de slăbiciune momentan. Vedeți? Am unit cele două puncte și a atins fix această linie. Dacă dăm puțin pe daily, vedem mai clar ce s-a întâmplat aici și rămâne de văzut ce va face în perioada următoare. Pare că această zonă este o zonă foarte importantă. Nu a urcat mai departe, dar nici nu a coborât sub această zonă, vedeți? Este un mers lateral. Sunt șanse să vedem iarăși un impuls sau, dacă pierde și această zonă, să coborâm undeva tocmai pe aici, unde cândva a fost o zonă bună de lichiditate, 19-20 de lei, cam pe aici. Rămâne de văzut ce se va întâmpla pe mai departe. Este părerea mea și așa văd eu lucrurile. Multă sănătate și să aveți spor în investiții.